În prima parte pe care tu mi-ai subliniat-o, aceea în care avem niște așteptări de la partenerul nostru și ne așteptăm ca el să fie într-un fel, are legătură directă cu noi înșine și cu istoricul nostru de viață. Pentru că se întâmplă cu toți oamenii, nu doar cu cei care sunt reactivi în situația aceasta de a nu fi îndeplinită o așteptare, ci cu toți în general, să experimentăm în familiile de origine, într-un anumit mediu, niște nevoi și ele să fie îndeplinite sau nu. În situația în care, de cele mai multe ori, nevoile bazale sunt aceste nevoi de iubire, de a primi iubirea și de a primi aprobarea. Aici includem inclusiv partea afectivă, în care ne simțim iubiți când suntem îmbrățișați, când suntem sărutați, alintați sau pur și simplu cineva ne comunică într-un mod pozitiv: ești frumoasă, ești deșteaptă. Orice termen pozitiv mă face pe mine să mă simt aprobat, să mă simt acceptat, să simt că merit așa cum sunt iubirea. În situația aceasta fericită, suntem conștienți de poziția noastră și învățăm nevoile pentru că le și primim și învățăm să le exprimăm. De ce? Pentru că persoanele cu care am trăit în copilărie le-au exprimat cu ușurință, le-au exprimat verbal, le-au exprimat comportamental în acțiunile față de noi.